Doamne ajută, fraților. Haideți că aștept să intrăm câțiva, așa cum o fac de obicei. Ce vreau să vă prezint acum e cam de dimineață. Nu știu dacă vor fi suficient de mulți români care vor intra. Rugămintea mea la voi este să distribuiți acest videoclip, deoarece vă voi prezenta cum mașinăria numărul 1 de manipulare prin Antena 3 și Mihai Gâdea, Radu Tudor, implicit vă manipulează cu războiul din Ucraina, arătându-vă un videoclip dintr-un joc video. Vă spune că acele imagini sunt din războiul din Ucraina, dar de fapt sunt niște imagini luate dintr-un joc video prezentat pe YouTube. Distribuiți acest videoclip. Haideți să-i dăm drumul ca să nu vă țin mult de vorbă. Vom vedea cum gunoiul ăsta de Mihai Gâdea și cu Radu Tudor ne prezintă videoclipul din jocul video ca și cum ar fi imagini din timpul războiului din Ucraina de acum. Distribuiți cât mai mult. Dați-le, vă rog, în full și în video. Haideți să vedem imaginea de la Marea Azov. Cu inima suntem alături de Evgenia și de toți cei care, iată imaginile, cum se trage. Haideți să mutăm la jocul video ca să vedeți că este, vedeți? Este luat dintr-un joc video. Da? Vedem aici acest joc video a fost postat pe data de 29 ianuarie 2022. Da? Deci 29 ianuarie. Haideți să vedem cum sunt aceleași imagini. Vedeți această mitralieră, ce e, cum îi spune, ia uitați. Aceleași imagini. Da? Stați un pic, să punem pauză și să dăm drumul înapoi lui Gâdea și la gunoiul ăla. Uitați-vă la avionul ăsta cum trage după el, da? Este un joc video. Punem pauză. Dăm drumul la gunoiul de Gâdea și Radu Tudor, ordinarul ăla care manipulează în continuu. Ia să vedem. Ia uitați avionul. Este un avion de luptă după care se trage cu antiaeriana. Cred că a fost limpede mai devreme că a existat un contact, dar trage în continuare. Cred că semnalele alea luminoase erau lansate de către avion ca să atragă rachete. Domnule general, ca să atragă tirul? Da, da. Deci astea galbene sunt lansate de avion ca să... Da, dar cu toate astea pare că îl prinde, nu? Da, l-a lovit și s-a prăbușit. Uite, s-a catapultat pilotul militar, dar probabil s-a catapultat în interiorul unității militare ucrainene. Ceea ce... Lupta asta antiaeriană e fantastică. Domnul general Spunu, vedeți că are uniformă albastră. Bun. Domnule general, spuneți-ne, vă rog. Deci, forța e de 10 la 1. Șansele de reușită, sigur că sunt cele care sunt. Dumneavoastră spuneți că războiul are o logică. N-are nicio logică. Tocmai asta, dacă n-are nicio logică. Între ceea ce se planifică și ceea ce se întâmplă în teren, odată declanșate ostilitățile, este întotdeauna o mare diferență. Și asta nu o spunem noi, a demonstrat-o războiul întotdeauna. Care ar putea să fie avantajele, domnule general, ale ucrainienilor acolo? Punem pauză și revenim la jocul video. Ați văzut cum spunea Radu Tudor că cel care... Da, să-i dau să mărim imaginea ca să vadă mai bine pe tot ecranul. Cum spunea că s-a catapultat uitați-vă cum sunt aceleași imagini.
Îmi spunea că pilotul de avion s-a catapultat. Uitați jocul video, ia uitați-l. Este identic. Și acum vedem pe cel care s-a catapultat, da? Acum înțelegeți care este manipularea? Cum vă manipulează ăștia ca pe, să nu zic ca pe ce, da? Distribuiți videoclipul ca oamenii să vadă această televiziune cum vă manipulează. V-au manipulat vreme de 2 ani de zile, iar acum aveți încredere în acești nenorociți care, mână în mână cu prădătorii care sunt la conducerea țării, vă manipulează cu acest război care nu este războiul nostru. Războiul nostru este războiul facturilor, războiul prețurilor la alimente, războiul prețurilor la RCA, războiul dobânzilor la bănci care s-au mărit, războiul cu sărăcia care nu reușim să-l câștigăm vreme de 32 de ani. Distribuiți, fraților, acest videoclip să vadă toată lumea cum gunoaiele astea ordinare. Am mai văzut un videoclip mai devreme tot pe Antena 3, dar n-am putut să-l copiez pentru că încă n-au postat emisiunea pe internet, unde filmează un grup de 4 soldați, 5 ucrainieni care stau în fața inamicului. Nu se vede inamicul, da? Trag cu unul din soldați trage cu un agheu, dar fără să fie ascunși după ceva, după un paravan. Sunt la vedere în fața inamicului, după ce trage de 2-3 ori cu agheu, le face semn la aia, la colegii lui să stea puțin, scoate telefonul din buzunar și începe să vorbească la telefon. Da. Distribuiți acest videoclip. Băi, Viorel Lazar, tu ești prost bătut în cap. Dacă eu ți arăt că ăștia pun la televizor, eu nu spun că nu există război acolo. Eu n-am spus asta. Eu spun că gunoaiele astea fac manipulări după jocuri video. Ești prea prost ca să înțelegi ce vreau să spun. Tu ești un analfabet funcțional. Eu n-am spus că nu există război în Ucraina. Eu ți-am arătat cum te manipulează ăștia, prostule. Am să te blochez imediat cum închei videoclipul. Eu nu spun că nu există război în Ucraina, dar îți arăt că gunoaiele astea de la televizor, mașinăria numărul 1 de manipulare, care v-a manipulat vreme de 2 ani de zile, v-a ținut la coteț ca pe șobolani, ăștia manipulează și voi vă luați informația de la ei. Da, distribuiți dacă vreți videoclipul. Doamne ajută, fraților, să ne auzim, să ne vedem cu bine. Iar cei care comentează cum e ăsta care mă face idiot, vă blochez instant, nici nu stau la discuții.